Bine ați revenit la un nou tutorial în care vă voi arăta cum să intrați pe servere de pe Android, de pe telefon sau de pe tabletă, pe servere de survival games pentru Android. Da, eu am S4, nu știu dacă aveți un telefon S2 sau mai slab, și S3 merge un pic în reluare, dar doar la... Eu știu că la S4 nu merge deloc în reluare și la telefoanele mai bune decât S4. Dacă aveți un telefon mai slab, o să meargă un pic în reluare și, sincer, pe mine mă deranjează dacă merge în reluare. Orice, dacă merge în reluare, mă deranjează. Și, în primul rând, dați pe Google și spuneți servere de Minecraft și apoi scrieți Android. Și o să vă apar alfa pentru că, uitați, dați aici, probabil aici nu mai știu nici eu foarte bine. Așa, pentru că eu de mult am serverul, nu aici, da, aici, scuzați-mă. Și probabil că primul, înainte era primul pe listă. Ok, nu mai e primul, dar uitați-l, acesta este. Ok, stați puțin. Vă trebuie versiunea 0.10.5 și uitați cum se cheamă. sg.lbsg.net. Portul este 19132 și uitați ce are Hunger Games și PvP. Restul, dacă vedeți Hunger Games la restul, este o minciună pentru că niciunul nu are Hunger Games. Ok, și să vă arăt acum cum trebuie să scrieți. Intrați pe Minecraft. Ok, intrați pe Minecraft, dați play. Uitați-l pe care l-am eu, uitați-l aici, sg.lbsg.net. Dați edit și dați external. Aici puneți ce nume vreți voi, adică nu contează, puteți să puneți Hunger Games. Nu așa. Ok. Eu am deja serverul, deci doar o să vă arăt cum băgați, dați sg.lbsg.net. Vedeți? Pur și simplu și apoi dați add the server. Și după ce ați dat add the server, vă va arăta aici, veți intra pe el, bineînțeles, nu tot timpul este deschis serverul, dar uitați-vă cum este. Da, trebuie ca să vă descărcați de pe magazin Play, scrieți Liveboat și vă arată un program al lor, că dacă nu descărcați programul al lor, trebuie să vă înregistrați cu... De fapt, nu trebuie, dați slash register și scrieți numele vostru, pe mine mă cheamă Vlad Românul 2004, ok. Și dacă vreți puteți să băgați și e-mail ca să puteți să scrieți ceva încet, de exemplu așa. Vedeți, pe mine nu mă lasă pentru că nu mi-am dat e-mailul. Și aici sunt arenele. Vedeți, dacă eu intru pe această arenă, mă bagă pe arenă, da? Și acum totul este normal. Vedeți, zice acolo încât începe, este un turneu, bine, turneul la ăștia înseamnă un meci de survival games. Bun, și cam că acest tutorial, nu uitați să vă abonați, să dați un like și un subscribe și noi ne revedem data viitoare. La revedere!